NATO și Uniunea Europeană coordonează sprijinul pentru Republica Moldova, a transmis secretarul general adjunct al Organizației Nord-Atlantice, Mircea Gioană, după întrevederea de la Bruxelles cu ministrul apărării Anatolie Nosatăi. Prioritatea sunt modernizarea sectorului de apărare și securitate și reformele democratice. Parteneriatul NATO-Republica Moldova înseamnă stabilitate și pace, susține diplomatul român Mircea Gioană. Ministrul Nosatăi a participat la reuniunea grupului de sprijin pentru Ucraina. Aliații și-au reiterat sprijinul pentru Ucraina și, potrivit lor, continuă înarmarea țării vecine, asistența financiară și politică, indiferent de amenințările lui Vladimir Putin. Secretarul general NATO Jens Stoltenberg a salutat rezoluția adoptată de Organizația Națiunilor Unite. The vote in the UN was a clear condemnation of the illegal. Votul ONU e o condamnare clară a anexării ilegale de teritorii ucrainene și e un mesaj clar pentru Putin să renunțe la această decizie și să respecte integritatea teritorială a Ucrainei. E o dovadă că toți trebuie să apărăm ordinea în baza dreptului internațional și în baza valorilor noastre. Poziția de lider a Statelor Unite este esențială pentru asta. Nu renunțăm la eforturile noastre de a sprijini Ucraina atât timp cât e nevoie. Ați auzit asta de multe ori. Altceva ce spunem mereu este că Statele Unite sunt loiale în totalitatea articolului 5. Suntem angajați să apărăm fiecare centimetru de pământ al NATO dacă se va ajunge acolo.